Perfect. Bună seara! Bună La seara! Bună seara! Mai așteaptă un pic, Lenuța, vreau în primul rând să spun un pic punctele pe care tu mi le-ai dat și eu le-am concentrat un pic și vedem ce reușim să rezolvăm în sesiunea din seara asta. Deci, tu ai fost vândută când erai foarte mică și ți s-a schimbat numele într-un ritual, acele ritualuri care se foloseau de mult în familie atunci când un copil nu se simțea foarte bine, era acest obicei de a fi vândut copilul prin acest ritual. Vrem să știm ce s-a întâmplat atunci și faptul că tu spui că nici numele tău nu-l simți ca și cum ar fi al tău, că tu simți că te numești altfel. Nu are importanță cum. Așa e. Ok. Și acel nume înțeleg că ți-a fost dat atunci când ai fost vândută? Ritualul de vindere. Ok, perfect. Vrea să știe efectul ritualului care l-a avut asupra ei, al ritualurilor de botez, cununie, rugăciune și, mă rog, toate aceste ritualuri religioase. Ea spune că are mici dureri la cervicală, tu spui, în perioada când este mai frig și o nevoie imperioasă de a urina, special în perioadele călduroase, asta din punct de vedere fizic. Lănuța a practicat foarte multă yoga într-o școală foarte cunoscută, a cărui nume nu-l vom menționa, și a primit foarte multe inițieri și mantre. Vrea să știe ce s-a întâmplat în timpul acelor inițieri și mantre, dacă îi sunt benefice, dacă este benefic să continue să lucreze cu ele. Vrea să mai știe dacă acele spirale energetice practicate cu un număr de oameni foarte mare sunt benefice. Unde mergea energia creată în timpul acelor meditații sub formă de spirale. Financiar spune că, deși câștigă foarte bine, așa cum vin banii și pleacă, ar vrea să știe dacă există aici o cauză de natură ezoterică. Îmi povesteai că acum un an, în timp ce găteai în bucătărie, o conservă a început să se miște singură pe blatul din bucătărie și la scurt timp s-a auzit cum s-a trântit o ușă. Toate ușile erau închise și ea era singură în bucătărie. Despre relațiile karmice vom vedea ce putem afla, dar în primul rând, dacă reușim, ne uităm la fetița ta. Tu te simți vinovată față de fiica ta pentru că ai creat o anumită presiune, forțând-o să învețe ceva ce nu-i plăcea. Motiv pentru care crezi tu că fetița a început să sufere de depresie, fiind diagnosticată cu sindromul borderline. Acum fetița studiază ceea ce îi place, este bine, dar ar vrea să vadă dacă într-adevăr s-a îmbolnăvit din cauza presiunii create de mamă sau dacă au fost alte cauze de natură ezoterică. Din punct de vedere relațional, ar vrea să mai știe câte ceva despre ex-soțul său, despre actualul iubit, să spunem, despre relația cu mama, dar ceea ce este important pentru ea, ar vrea să știe dacă tatăl său, care este mort, este bine și dacă nu, dacă are cumva nevoie de ajutorul său. Punctele pe care mi le-a dat sunt mult mai multe, dar eu m-am concentrat asupra acestora că sunt destule. Vedem ce este în sesiune și în funcție de ceea ce este, vedem ce se poate rezolva. Oricum eu le am și pe celelalte și dacă avem timp mai atingem și altceva. Acum vă puneți bentițele voastre la ochișor și începem inducția hipnotică. Dacă nu voi
nu vezi nimic, nu este nicio problemă. Ai să rămâi în această stare, Lănuța, și continui cu Ana. Fac inducția în același timp pentru amândouă. Să-mi spui dacă mă vezi, Victoria. Este ok, Ana. Ok. Ana, ar fi ok dacă ai coborât un pic mai mult camera. E ok? Da, perfect, mersi. Ok. Pixul. Și o să schimb pe aici. Așa, acum. Sunt ok. Încep să număr descrescător de la 5 la 1. Și în timp ce număr, tu te relaxezi și simți cum corpul tău devine din ce în ce mai greu și te scufunzi. Asculți doar vocea mea și vocea mea are darul de a te relaxa și mai mult și de a te purta în profunzime. Cu fiecare cuvânt al meu și cu fiecare respirație a ta mergi tot mai profund. 5. Simți o senzație de greutate care începe de la picioarele tale și o simți cum urcă încet, încet de-a lungul gleznelor. Trece de genunchi și urcă de-a lungul pulpelor. Simți cum picioarele tale devin grele și se scufundă încet, încet. Senzația este deosebit de plăcută. Tu inspiri și expiri și continui să simți această senzație urcând de-a lungul spatelui. Și fiecare mușchi al spatelui tău se relaxează, iar spatele tău este greu. Simți această senzație cum cuprinde și burta ta și o simți relaxându-se tot mai grea. Și pieptul tău este greu și relaxat. Umerii tăi sunt grei și simți cum această senzație deosebit de plăcută coboară de-a lungul brațelor până în vârful degetelor de la mâini și ești tot mai grea și te scufunzi tot mai mult. Și gâtul tău este relaxat și greu. Greu este și capul tău și simți cum ți se relaxează fruntea, sprâncenele, ochii, nasul, pomeții obrajilor, urechile, gura și maxilarul și ești tot mai grea. Și continui să te scufunzi și mai mult și mai profund. 4.
orice zgomot din ambient și orice posibilă mișcare vor avea darul de a te purta și mai profund. Inspiri și expiri și te scufunzi tot mai mult. 3. Golești mintea ta de orice gând, prejudecat, convenții. Inspiri și expiri și lași să iasă pe expirație orice grijă, orice preocupare. Continui să te scufunzi, iar mintea ta este în alb. 2. Starea ta este excelentă, relaxată și ești pregătită de această călătorie. Acum, Lenuța, am să număr de la 1 la 3 și când spun 3, vreau să mergi la un vis sau la o amintire, acolo unde mintea ta te va purta. 1, 2, 3. Ce percepi, Lenuța? Sunt foarte liniștită, dar nu neapărat că văd ceva. Parcă mai mult, parcă e un tunel ceva, da. Un tunel? Ai senzația de a fi într-un tunel? Da, am senzația că e un tunel. Simt cumva că sunt deasupra, dar nu neapărat că văd ceva. Ce alte senzații ai despre acest tunel? Dar mă simt bine, mă simt fericită. Ok. E vid mai degrabă, știi? Ok. Am să continui cu Ana, rămâi în această stare și mai târziu vedem dacă percepi sau simți sau vezi ceva. Ok. Ana, acum te conectezi sau dacă te-ai conectat, spune-mi. Dacă o vezi. M-am conectat cu partea ei subliminală. Am identificat-o. Perfect. Este ea. Da. Am avut și o viziune. În primul rând, spune-mi cum o vezi pe ea. Deci pe ea o văd acum că privește de sus, cum ar fi suspendată în aer. Deci Și privește de sus. Suspendată. Cum ar fi, da, cu brațele deschise ca și cum ar fi aripi. Dar stă așa în poziția aia, știi, cum ar zbura. Și privește de sus. Întreabă dacă ne permite să lucrăm. Vezi dacă ne aude, dacă ne vede. Da, arată, cheamă așa, ca și cum ar avea nevoie de ajutor. Deci arată să... Ok. Întreabă dacă ne permite să lucrăm cu ea și pentru ea în această sesiune. Da, sunt de acord, chiar are nevoie, făcut semn cu mâna de ajutor.
Întreabă dacă realizează că se află în această stare suspendată. Da, îmi spune că nu poate coboră, ca și cum ceva ar ține-o sus, ca... De cât timp se află în această stare, știe? De multișor îmi spune. Nu știe exact cât, dar de multișor. Ce vezi tu, Ana, în afară de ceea ce îți spune ea? Deci eu văd ca și cum un aer invizibil care o ține cu forță, ceva care e suflat puternic, înțelegi? Cum ar veni dintr-un tub, din ceva, ca o gură care cu presiune și o ține sus. Întreabă pe Lănuța dacă vrea să vadă care este cauza acestui fapt. Da, au zis că chiar are nevoie, că nu mai suportă să stea la înălțimea aia. Am să o rog să cheme pe responsabilul care o ține în această poziție. Da. A apărut o entitate sub formă de... exact sub formă cum ar veni un balaur cu 7 capete. Deci, practic, mai multe capete care fac cu rândul ca să o țină sus cu presiunea aia, să o țină la înălțime. Are un nume acest balaur? Iosef. Iosef. Lenuța, ai început să vezi ceva sau să percepi ceva? Da, parcă mă aflu și eu sus. Te simți suspendată? Da. Dar vezi sau percepi ceva în afară de această suspensie? Eu cred că de-aia am văzut eu, cum să zic, ca un tub, așa, cu chestie, știi? Ok. Așa este, Ana? Lenuța, am să te mai rog ceva. Număr de la 1 la 3 și când spun 3, mergi tu la momentul în care, un pic mai devreme, de momentul în care ai intrat în această situație. 1, 2, 3. Nu percep. Okay. Ana, acum spune-i tu Lenuței să te ducă la momentul în care a permis ca această situație să se creeze. La prima sa întâlnire, un pic mai devreme, de a fi contactată de această entitate. O văd fetiță mică, parcă de-abia merge în picioare, deci eu știu vreo 2 anișori. Vreo 2 anișori, dar nu mai mult, mai puțin, da, dar nu mai mult. Este pe o pajiște. Este în această viață viziunea pe care o ai? Din această viață? Da. Este pe o pajiște, o curte, cum ar veni, cu gazon mult și la capătul gazonului, unde e gardul viu, ea tot este chemată acolo de niște voci. Și ea, jucându-se, fiind singură, se duce înspre zona aia.
când ajunge la colțul unde se termină gazonul și încep gardul viu, acolo se deschide ca o gură așa mare, cum să zic eu, ca un loc de trecere. Ca un portal. Și este totul negru, deci nu că se duce pe partea cealaltă, că urmează altă grădină, nu, deci este un portal. Un portal pentru că este totul în negru și este un portal. De ce merge către acel portal? A fost tentată de vocile alea. Ce îi spuneau acele voci? Hai să ne jucăm, hai să ne jucăm. Doar atâta repetau. Și în momentul când a ajuns acolo, nu mai a auzit nicio voce, doar a văzut acel loc întunecat, acel portal deschis. Ce se întâmplă? Continuă. Intră înăuntru. Ok. Intră înăuntru, mai mult a fost trasă. Ea s-a oprit exact acolo, dar odată fiind acolo, o alunecat-o, a fost trasă în interior. Ei, cum ajunge, știi topoganele alea închise? Da. Și trece cu o viteză mare, coboară și în momentul când ajunge jos, acolo este un loc imens, deschis, unde e plin de enorme multe persoane, de diferite vârste. Și copii și mai mari, dar mai mult tineret și copilași, nu persoane adulte. Care este momentul în care ea rămâne suspendată? Când trece de partea cealaltă sau urmează să se întâmple lucrul acesta? Urmează. Deci mergi până la momentul în care se întâmplă acest lucru. Ok. Ea de acolo iese înapoi. Deci acolo este ținută o perioadă foarte scurtă. Iese, își continuă viața, dar... O secundă, Ana, te rog. În momentul în care intră în acel portal, deci înțeleg că este... intră și cu corpul fizic sau doar corpul eteric? Nu, e alunecat, o intra cu corpul fizic în locul ăla. O alunecat, deci și-a intrat cu corpul fizic. Așa a zis topogan. Ok. Da. Cât timp rămâne acolo? Ce se întâmplă în corpul ei fizic? Perioada cât rămâne în acel spațiu? A fost toată reprogramată, a fost absolut ca și cum... Unde și cum? Cum se întâmplă acest lucru? Eu văd că îi bagă programe. După ceafă, îi bagă programe, ca și cum i-ar fi băgat un microchip. În momentul în care intră în acel spațiu, se lucrează imediat asupra ei sau este dusă undeva? Nu, acolo, în acel loc. Ok. Deci se lucrează foarte mult pe ea. Deci eu băgat programe. Eu băgat ca și cum ar avea un microchip. Unde? Eu băgat programe. După ceafă, după cap. Eu băgat programe. Ok. După aia este lăsată. În momentul în care îi se pune acest microchip, ea este conștientă, își dă seama? Nu. Ce crede ea că face în timp ce aceștia îi pun... Ea a fost chemată la joacă, ea crede că se joacă acolo, că mai sunt copii, mai sunt... Am înțeles. Ok. Absolut nu este conștientă. Cum se prezintă entitatea sau cei care îi pun aceste microchipuri ca ea să accepte acest microchip sau ceea ce îi se pune, aceste programe, să zicem? Persoane normale și
tip surori, măicuții, cum ar veni, și parte masculină, cum ar veni și un călugăr, că văd aici la tip cum poartă călugării hainele alea și cu cămașă. Da, tip normal, persoane normale, chiar și civili, se joacă acolo, mai multe persoane, mulți copii, mulți tineri. Ieșim din această viziune, Ana. Da. Și vreau să mergem la momentul în care are loc acel ritual, în care ea avea câteva luni, este vândută și se schimbă numele. 1, 2, 3. Da, o vizualizez. Este pe pat, dar în spatele capului ei văd foarte multe persoane. Ca și cum ar vrea mai multe persoane. Deci mulți vor ca să o câștige. Deci vorbești despre dezincarnați sau entități? Entități. Dar sunt sub formă... Deci se ascund. Am înțeles. Sunt... Da, se ascund. Deci mergi la momentul ritualului, atunci când mama ei o vinde. Și spune ce se întâmplă. Deci în momentul când e în camera aia și mama ei e acolo, în spate, deci am zis cum ar vrea foarte mulți ca să o câștige. Este ritualul ăla, ca și cum s-ar bate pentru ea. Continuă. Este ritualul ăla și, într-adevăr, văd aceeași entitate care apare în spate la toate entitățile alea persoane, adică entitățile alea sub formă de măicuțe. De umani, să spunem, ok. Așa. Și apare exact aceeași entitate care am văzut, care o ține pe ea sus în aer. Deci cu 7 cape. Aceeași entitate apare. Iosef. Cum se prezintă el? Exact ca un dinozaur cu mai multe capete. Ca un reptiloid cu mai multe capete. Exact cum am văzut și care o ținea sus. Deci, în momentul în care are loc acest ritual, mama sa o înmânează unei alte femei, din câte mi-amintesc eu sau din câte știu eu, pentru o anumită sumă simbolică, în momentul în care îi schimbă și numele. Spune-mi, la nivel energetic, ce se întâmplă? Persoana care o luat-o pe ea, îi văd un fir care duce la această entitate care, am zis, a apărut și celelalte entități, nimeni nu mai are nicio putere pentru că e superiorul lor și el a vrut ca să... Și are un fir legat care îți duce direct la acea entitate, mama adoptivă, mama care a cumpărat-o. Cea care a cumpărat. Mama adoptivă m-a cumpărat, așa este. Ok. Confirm. Da, are un fir. Are un fir. Ce se întâmplă în momentul în care îi se schimbă numele? Privește-o pe ea, copilul care este, la nivel energetic și spune-mi în timpul ritualului ce schimbări vezi că apar. Odată cu acel nume, ca și cum o energie în formă de spirală intră prin creștetul capului și se duce exact prin tot corpul, cum ar fi Gundalini până jos, până la osul sacru. Deci ca și cum acel nume, acel nou nume e acea spirală care a intrat în ea.
Care este ca un implant, această spirală care intră, sau este o formă energetică? Nu, e ca un implant. Este ca un implant. Care este rolul acestui implant? Să fie dominat, să fie conectată cu acea entitate. Deci e un triunghi. Ea, entitatea și la mama adoptivă. E... Deci, practic, mama este o interferență comună. Da, comună. Mama adoptivă avea acea interferență. O are și mama biologică? Nu. Nu. Ok. Nu. Ce s-ar fi întâmplat dacă aceste ritualuri au loc atunci când un copil este plăpând, nu se dezvoltă cum trebuie? Fără acest ritual, ce s-ar fi întâmplat cu ea, cu fetița care era la acea vârstă? Creștea, dar tot așa cu un pic de probleme. Deci tot așa plăpândă. Da, tot așa, Ce percepe ea, copilul care este în momentul ritualului? Ce percepe ea în timpul ritualului atunci când acea energie, când îi se spune numele, intră în ea? Deci, în momentul acelui ritual și când s-a produs acel implant, absolut, i-a dat energie și putere de creștere. Deci, pe baza asta a fost convenția. Asta a fost contractul care mama adoptivă era deja conectat cu entitatea aia și asta a fost, că îi dă putere să o scape, cum ar veni. I-a promis. Deci, prin acest ritual, practic, ea a fost implantată, da? Da. În momentul în care tu o vezi fetiță până în vârsta de 2 ani, mergând în acel colț al grădinii și intrând în acel portal, se întâmplă o nouă implantare a aceleiași entități sau alte entități? Deci implantul era ca și cum mergea la verificat, ca și cum mergea și ca și cum o încărcat-o după cap cu microchipul ăla, ca și cum l-a verificat. Deci era implantul. Spune-mi, pe parcursul vieții sale, de câte ori a mers în acel loc? Sau al copilăriei, nu știu, probabil că. Spune-mi tu. A mers frecvent? 7 ori. De 7 ori până la ce vârstă? Când era adultă, când o văd ridicată, adultă, deci practic femeie. Când o văd ridicată, am văzut-o ridicată, deci este adultă, este... Aș vrea să mai vedem care sunt efectele în planul său fizic și nu numai a acestor implanturi. Deci odată crescând ea, deci când i s-a făcut primul implant la acel ritual, i s-a promis putere, sănătate, pentru asta a fost ritualul ăla. La fiecare întâlnire, la fiecare și cum trecând ani și crescând, din ce în ce slăbea puterile, sănătatea, totdeauna lua câte ceva. Totdeauna. Când spui lua câte ceva, la ce te referi? Deci când mergea în acel loc, entități, de control, să spunem. De control, cum am spune, da, și ea. Totdeauna îi lua energie, îi lua vitalitate, îi lua tot. Da, câte o leacă la fiecare acea întâlnire.
Lenuța ne întreabă și despre ritualul botezului, fiind în acest, al căsătoriei și rugăciunile pe care ea le-a. Ce s-a întâmplat, să zicem, în ritualul de botez și cel de cununie? Le poți vedea în ansamblu. Și la ritualul de botez este în spate, deci tot este aceeași entitate. Ok, mergem la ritualul de cununie. La fel, este entitatea. Ce se întâmplă? Descrie. Care este efectul acestui ritual de cununie, dacă aduce ceva în plus sau în minus? N-aduce în plus nimic, ai în minus și încă pe deasupra și partenerului îi ia ceva. Deci, prin ea, îi ia și din energia lui. Deci se conectează și la soțul ei prin acest ritual al căsătoriei? Da. Deci această entitate se folosește de ritualul căsătoriei pentru a se conecta de soțul ei, da? Da, o luat și de la el energie. Dacă a luat, nu înseamnă s-a conectat atunci sau a luat pentru că era conectat deja cu el? Deci nu era conectat cu el, doar prin ea. În momentul cununiei religioase, o luat energie prin ea. Ce se întâmplă în momentul în care ea se roagă? Merge la moment în care se roagă. Este deasupra tot aceeași entitate și toată energia se duce acolo. Ok. Lenuța, vreau să văd să te întreb dacă ai vreo percepție. Ceva... Au niște ornamente, ceva foarte strălucitor, văd, dar nu-mi dau seama ce e. Ok. Ana, aș vrea să mergem la unul din momentele în care Lenuța practică yoga în cadrul acelei școli și hai să mergem la una dintre inițieri. 1, 2, 3. Da, este acolo, o vizualizez. Vizualizez cum începe ora practică. Nu văd nimic în jur, nicio entitate, nimic. Privește în timpul inițierii din punct de vedere energetic. Da, văd cum prin relaxarea ei și prin modul ei de a face acele ore de yoga, o încarcă pozitiv, adică e liniștită, descarcă stresul. Deci văd pozitiv totul, nu văd nicio entitate. O vezi într-o stare pozitivă în momentul în care este într-o stare de meditație, dar vreau să mergi la un moment de inițiere. Ok. 1, 2, 3. Da. Deci în locul, acum am văzut bine, momentul de inițiere, în sala, în locul unde încep acele meditații, acele ore de yoga, cum fac ei, deci aceeași entitate puse în toate colțurile, eu întins capul ca să audă mai bine și să absorbe, deci este prezent aceeași entitate. Aceeași entitate. Ea, într-adevăr, o vedeam relaxată făcând, dar
Ce se întâmplă în mod concret în momentul în care ea este inițiată din punct de vedere energetic? Ea se relaxează foarte mult, o văd că are o putere de relaxare și meditația aia ca și cum ar extrage din corpul ei toată liniștea, toată energia aia pozitivă. Parcă se ridică și se duce tot acolo la microchipul ăla. La cervicală. Ok. Continuă de acolo. Ce se întâmplă cu această energie? Rămâne înmagazinată aici sau pleacă mai departe? În momentul când, ca și cum ar fi un recipient care se umple cu acea energie, în momentul ăla pleacă spre această entitate, ca și cum ar suge. Înțeleg că în timp ce ea meditează, această energie, această bunăstare se acumulează în recipient? Da, se acumulează acolo și după aia vine extrasă, vine... Ok. Hai să mergem la una din mantre. În momentul în care primește asemenea mantră pe care o folosește și spunem ce se întâmplă. 1, 2, 3. La fel, direct acolo se duce. Direct acolo. Ok. Fiind în acest domeniu, hai să mergem la un moment în care au loc acele practici de meditație în spirală cu foarte multe persoane. 1, 2, 3. Toate acele persoane care se pun lângă ea, exact ca și cum ar înnoda spirala ei, care are. Deci și de la celelalte persoane se duce și parcă toată energia... Se creează o interconexiune, da? Da, și de la celelalte și tot acolo. Tot acolo. Okay. Deci vezi că acea energie se ridică de la toate aceste persoane și merge unde? Deci tot acolo, microchipul ăla ei și că doar acolo are această entitate, conexiune ca să extragă energia. Vrei să spui că această entitate extrage energia doar de la ea, dar ea nu a fost, merge la un... nu a participat de fiecare dată la aceste... Voia să știe ce se întâmplă în timpul unui asemenea ritual, chiar dacă ea nu este. Doar când este ea se face această interconexiune. Când nu este ea, mă duc să verific. Mergi la un moment de meditație sub formă de spirală și vezi ce se întâmplă. 1, 2, 3. Să știi că toată spirala asta nu se oprește, ca și cum ar fi coloana infinitului. Văd că mergi până la capăt. Se urcă. Mergi și vezi unde ajunge această coloană de energie. Sunt mult mai multe entități de diferite forme, care fiecare e conectat probabil cu alte persoane, dar toată această energie de la meditația asta, scuzați, este absorbită absolut. Deci, practic, această energie merge la entitățile cu care persoanele... La entități diferite forme. Are vreo legătură cu conducătorul
care organizează acest grup, aceste grupuri? Și el este interferat. Și el este interferat. Ok. Acum, Ana, o să mergem la momentul în care Lenuța era în bucătărie singură, toate ușile închise și o conservă care se afla pe blatul din bucătărie începe să se miște. 1, 2, 3. Da. Văd aceeași entitate care a vrut ca să o sperie. Văd cum întinde practic un cap din acele 7 și mișcă conserva. Și cu coada văd cum izbește și ușa. Deci aceeași entitate este. În partea stângă, cum ea era cu fața spre bucătărie, în partea stângă văd cum atinge cutia aceea. Acest fapt, deci, este produs de entitate, nu are nicio legătură cu o anumită mătușă a Lenuței? Nu. Este entitate. Ok. De ce dacă ea câștigă destul de bine, nu reușește să acumuleze acești bani? Așa cum vin, așa și pleacă. Este o cauză de natură ezoterică? Da, într-adevăr, văd palma plină, cum ar veni de bani și uite așa pe aici se scurge printre degete, ca și cum... Care este cauza de natură ezoterică a acestui fapt? Tot în contractul ăla, în momentul ritualului. Care dintre ritualuri? Când a vândut-o, când i-a dat energie multă ca să poată să crească și să ar veni. Acum plătește acea energie prin pierderea Deci tot atunci în acel contract. Deci i-a dat atunci să crească, să aibă sănătatea asta, dar în schimb va plăti scump. Și cum ea, tot ce ea se scurge printre degete. Okay. Deci nu are niciun spor. Nu are niciun spor. Bine. Mă lași să vorbesc cu Lenuța? Da. Cea subliminală. Ok. 1, 2, 3. Lenuța? Da. Ce părere ai de tot ceea ce ai văzut până acum? Sunt foarte uimită. Mă așteptam, adică simțeam că nu este ceva în regulă, simțeam că sunt urmărită la oricare pas, simțeam că e ceva, dar nu reușeam să înțeleg ce. Simțeam. Spune-mi tu, acum, după tot ceea ce ai văzut, acele inițieri și acele mantre îți sunt benefice? Nu, absolut. Ai nevoie să le mai practici? Nu mai vreau nici să aud. Nu, la ce am văzut, nu. Spune-mi, te rog, tu percepi că această entitate s-a conectat cu tine doar în acel moment în care ai fost vândută sau îți aparține de mai de mult? Atunci s-a conectat. Atunci mama adoptivă care m-a cumpărat, deci a fost ca și cum trimisă ca să mă... Deci a fost trimisă ca să mă cumpere prin acea entitate.
Cu scopul de a fi interferată și tu? Da, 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 da. Ce intenționezi să faci acum când ai înțeles aceste lucruri, când ai văzut că toată puterea ta mergea către această entitate? Ce intenționezi să faci? Să elimin tot, să elimin orice am promis, orice contract, să elimin tot. În primul rând, aș vrea ca tu să îi spui acestei entități lui Iosef să ia o poziție de drept în fața ta. Da, îl văd în fața mea, cu capetele aplecate. Perfect. Să-și cheme toți colaboratorii cu care a colaborat pentru a te ține interferată, pentru a-ți lua energie. Fiecare din cele 7 capete are în colaborare un ajutor, câte un draconian, care e ajutorul fiecărui. Deci, subalterni. Acești draconiani au vreo conexiune în corpul fizic sau eteric, ori energetic? Sau nu, doar lucrează cu acea entitate cu 7 capete, sunt deci colaboratorii lui. Vreau să verifici tu în tot corpul tău, dacă în afara acelei spirale și a chipului, microchipului sau implantului care l-ai la cervicală, mai ai și alte implanturi în corpul tău. Deci, alte implanturi nu, dar microchipul ăla de la cervicală se duce până în vârful degetelor mici, niște firișoare, așa. Dar alte implanturi nu, decât spirala și microchipul. Spune-mi, te rog, acea nevoie impetuoasă de a urina în perioada când este mai cald, este o consecință a acestor implanturi sau a acestei interferențe, ori are o altă cauză? Nu, din cauza acestor... Deci acea spirală, în momentul când, ca și cum înainte să scoată toată energia aia, atunci se produce, să apasă pe, cum ar veni, pe vezica, dar tot din cauza acelei spirale. De ce în perioada anotimpurile mai calde, când este mai cald, la căldură? Se lasă și o greutate în picioare din cauza căldurii, se lasă ca și cum ar fi picioarele mai grele. Deci n-are treabă cu timpul vreme mai rece, trebuie să urinezi mai mult. Nu, aici este exact invers. Vezi că are un efect și asupra circulației? Da, se lasă și în picioare ca și cum s-ar umfla și mai grele, așa, tot din cauza acestei spirale și... Acum, Lenuța, am să te rog să te uiți tu la fetița ta și să-mi spui dacă faptul că ea s-a îmbolnăvit are o legătură cu tine sau are o cauză care aparține ei.
Nu are nicio legătură cu mine, absolut deloc. Nu. Cum o vezi Este... pe fetița ta? Poftim? Cum o vezi? O văd gândurată în lumea ei și nu are absolut nicio legătură cu mine, deci are momentele ei când intră în lumea ei. Aceste atunci, momente ale sale au o cauză de natură ezoterică? Și atunci, ca și cum s-ar, da, acum vreau să zic, ca și cum s-ar conecta la ceva, deci în lumea ei, și atunci se va trebui să produce facem o aceea... analiză mai atentă din acest punct de vedere. Da, deci are... Ok. Vezi că interferența pe care tu o ai încă a avut vreun efect asupra fetiței tale? A avut vreun... Nu are nicio treabă această interferență. Nu. Ok. Am să te rog acum să ordone aceste entități și ajutorul subalternilor săi să scoată toate implanturile din corpul tău. Iar eu număr de la 1 la 3 și când spun 3, toate aceste implanturi vor fi scoase și puse în fața ta. 1, 2, 3. Da, văd cum o extras aceea spirală și în momentul când o extras, ca și cum ar fi eliberat și vezica urinară, adică era așa ca o mână care strângea des, cum strânge o minge din aia. Așa, o scos de acolo și în momentul când o scos din spate la cervicală acel microchip, și acolo ținea ca și cum ar fi fost ca într-o menghină, ca un șurub așa care ține mobil. Deci imobil. Okay. O extras și ăla și are mobilitate acum, nu mai este imobil. Ai extras și acele fire? O extras totul, firișoarele care ajungea până în vârful degetelor. Perfect. Acum te rog să iei contractul pe care l-ai semnat cu această entitate. Mai mult o semnat mama adoptivă pentru mine. De ce tu ai permis acestei mame adoptive să decidă pentru tine? Există o relație de natură karmică între tine și ea? Credeam că vrea binele, mă ajută. Nu știam. Ok. Îi anulezi permisul, în primul rând, acestei mame adoptive de a decide pentru tine? Da. Am anulat și văd că contractul am în mâna mea, deci nu am mai ajuns la ea. Am anulat intenția ei. Am hârtia în mine, contractul în mâna mea. Ce faci cu el? Îl rup, îl distrug. Perfect. Anulezi orice permis cu această entitate sau oricare alta. În momentul când am rupt acest contract, deci a dispărut și entitățile cu ajutoarele, dar a dispărut și acel tub cu aer care mă ținea sus și în momentul ăla eu am aterizat jos pe pământ. Perfect. Deci, în momentul când am rupt prima dată, tubul ăla a dispărut și...
aerul ăla. Cum te simți acum? Atâta de bine mă simt că sunt pe pământ și pot să calc și mă învărt și simt natura și soarele și atâta de bine e ceva deosebit. Lenuța, cum te simți tu? Ai vreo percepție? Eu sunt foarte liniștită, foarte, foarte fain mă simt. Ai simțit ceva în timp ce... Super, super, super. În timp ce se lucra pe tine, ai avut vreo percepție? Nu foarte rea, nu m-a durut să zic că mi-a luat acel implant, nu neapărat că... Nu. Ok. Mă simt liniștită, m-am simțit foarte bine pe tot. Okay. Dar acum și mai bine. Super. Lenuța subliminală, te rog să mă lași cu Ana. Okay. Ana? Da. Cum ești? Bine. Hai să... Spune-i Lenuței să-l cheme pe tatăl său adoptiv. Da, este aici. Scuzați. Cum îl percepe, Ana? Un pic foarte departe. Adică este, dar este foarte departe și cum ar veni retras, așa, retras. O recunoaște pe Lenuța? Da. Zice, fata tati, fata tati. De ce este bucuros să o vadă? Spune-i Lenuței să-i dai informațiile pe care ea le-a obținut în această sesiune. Da, i le-a dat toate. Spune că știam eu că ceva e. Știam eu că ceva e acolo. Vrea să se uite și la el? Au rămas surprins, mulțumit cumva. Foarte surprins, dar mulțumit în același timp de descoperire. Ok. Foarte mulțumit, foarte. Ce-ți spune Lenuța despre tatăl său? Cum îl vede ea? Cum îl percepe? Deci el acolo unde e și asta, el era foarte liniștit, foarte... Nu... Cum îl percepe ea? Îl percepe, cum să zic eu, foarte retras față de Lenuța, ca și cum ar fi ceva în el ce nu e împăcat. Înțelegi? Deci nu e atât de apropiat de ea. Spune-i Lenuței un pic. Ok, să-i deschidă un portal la o vibrație un pic mai ridicată, dar nu atât de ridicată încât să-i facă lui rău. Deci, să-i deschidă un portal la o vibrație un pic mai ridicată decât cea pe care a deschis. Și să intre cu el în acel portal și să-mi spună Lenuța cum se simte ea în acel portal. Se simte bine. Se simte bine. El cum se simte? El mai bine.
mult mai bine decât Lenuța e un pic, adică nu că ar fi speriată, ca și cum parcă nu-i locul ei. Ok. Ca și cum nu-i locul Să ei. deschidă un alt portal la o vibrație și mai înaltă și să ne spună ce se află în celălalt portal. Da, în celălalt portal se simte mult mai bine. Au intrat deja? Au intrat acolo, se simte mult mai bine tatăl și Lenuța se simte bine. Parcă s-au mai apropiat. Deci, mult mai bine se simt împreună acum față de primul portal. Deci s-au apropiat mai mult acum, da? Absolut, s-au apropiat. Dacă în primul portal era foarte... s-a apropiat, tatăl se simte mai bine, îi place, e locul ăla foarte, foarte frumos, totul verde, totul flori, îi place foarte mult. Chiar o ține pe Lenuța de mână, dar cu capul privește în față, deci nu spre ea, doar o ține de mână și el se minunează de ce există acolo. Ok. Spune să-l întrebe dacă vrea să rămână acolo sau să se întoarcă de unde a plecat. Nici nu vrea să audă să se întoarcă, stă foarte bine aici. Ok. Atunci, pentru ca să rămână în acel loc, va trebui să iasă din toate corpurile fizice și non-fizice, din tot ceea ce înseamnă terestru. Și în timp ce iese, Ana, tu spune-mi din ce anume iese. În primul rând, văd niște lacrimi, foarte multe lacrimi pe umărul mamei. Deci iese din... Da. Din mama sa. Ok. Așa. Văd afară pe o prispă, cum ar veni, unde stătea el, o bancă, scaun acolo, fața casei, ceva. Văd un câine care venea și tot îl mângâia. Deci era conectat cu acel câine? Da, lasă și câinele ăla, da. Ok. Văd ori un cărucior cu o bicicletă, ori mai mult căruță văd eu. Okay. Mai mult, da, mai mult o căruță cu niște animale, văd și ăla că lasă în urmă. Văd un colț într-o grădină unde avea el un loc acolo la un pom fructifer, avea el acolo, se ducea și stătea acolo mult timp la rădăcina acestui copac, ca și cum stătea el pe gânduri, se reculegea și de acolo. Ok, când ai ieșit de peste tot, îmi spui? Acum au întors capul, lăsat totul în urmă și nu mai... cam atât. Le permit să se salute. Lenuța iese din aceste portaluri în urma salutului. Întreabă-l dacă are un mesaj pentru fiica sa. E foarte mulțumit de ce a realizat și a eliminat în seara asta. Este foarte, foarte mulțumit. Okay. Și o îmbrățișează mult. Și iar fata tate. Când ea iese din aceste portaluri și el dispare, îmi spune. Da. Da, s-a dus foarte, foarte fericit. Chiar
stă foarte bine. A ieșit ea. Ok. Lenuța ar mai vrea să știe, Ana, dacă are o relație karmică cu actualul său iubit. Da sau nu? Actualul său iubit, în altă viață, se chema Laurențiu. Deci are o relație karmică. Parcă și în viața asta ceva cu L, dar oricum Laurențiu se chema. Ok. Are o relație karmică. Să mergem la momentul în care se creează această relație karmică. Sau să mergem la momentul în care ei se reîncarnează în această viață, scuză-mă, în această viață și se decide această relație karmică. 1, 2, 3. Deci când sunt la reîncarnare în această viață, cine decide reîncarnarea și ce li se spune unuia și altuia? Pentru care motiv trebuie să se reîntâlnească în această viață? deci el este ca și cum ar fi angajat ca să aibă grijă de ea. Deci se spune să aibă grijă de ea. Da, este ca și cum ar fi tot Pentru timpul care motiv trebuia să aibă grijă de ea? să o păzească, să stea lângă ea, să o protejeze. Deci asta a fost mesajul ceea ce i s-a spus. Ce îi se spune ei? Ea nici nu știa. Ce nu știa? De ce anume a fost sarcina pentru el ca să aibă Sigur că de ea, să o urmărească, adică ce sarcină, ce avea ea? De ce i s-a spus ei? Pentru care motiv trebuia să se întâlnească cu el în această viață? Ei doar atâta i s-a spus la reîncarnare, că o să fie foarte bine lângă această persoană. Deci atâta i s-a spus. Să aibă încredere că el o să aibă grijă. Să aibă încredere că el o să aibă grijă. Mai mult ea nu știa. Cine decide? Cine le spune acest lucru? Unuia și altuia. Deci văd totul unul din draconienii aia. Este conectat și cu el? Nu, acel draconian nu. El are un reptilian. Un reptilian. Ok, înțeleg o colaborare între ei. Cum îi percep ei în timpul... Repeți întrebarea, te rog. Cum percepe Lenuța și cum percepe iubitul său aceste entități? Cum le percepe? Acum? Atunci, la momentul contractului.
Ea absolut nu... Ea absolut nu percepea absolut... Adică fraza care Se i s-a prezintă, spus... Ana, cum se prezintă aceste entități în fața lor ca ei să le accepte formă de propunerea? măicuț, scuză-mă, n-am înțeles întrebarea. Okay. În formă, la reîncarnare, da, în formă de măicuț. Să-și ia forma reală, să-și ia forma reală, să-i vadă în forma reală și unul și altul. Da, am luat forma reală. O văzut. Să-și ia contractele în mână și să le spună, să-i spună Lenuța acestor entități că ea nu este de acord cu această reîncarnare, cu acest contract. Da, au văzut forma reală și Lenuța au văzut forma entității și iubitul au văzut reptilianul. Și în același timp o rog pe Lenuța, o invit să anuleze toate contractele karmice pe toată linia temporală, trecut, prezent, viitor, cu orice altă entitate, în orice altă relație karmică, ar putea să mai existe, indiferent despre cine este vorba. Are un dosar foarte grosuț. Ok. Are dosar grosuț. Să le anuleze pe toate, da, să le ardă. Văd cum o luat și o anulat, o rupt, o distrus toate contractele. Și el, la fel, o rupt, o distrus contractele. Perfect. El avea mai subțire. Acum ne întoarcem la momentul prezent. Da. Îi spui Lenuței să meargă în viitorul său pe o distanță de 3 luni. Da. Și îmi spui, o întreb dacă mai are acele dureri la cervicală. Nu mai are nicio durere la cervicală. Dacă mai simte acea nevoie imperioasă de a urina. Nu. Nu mai simte aceea. Să privească din punct de vedere economic și să ne spună dacă în același mod banii vin și pleacă. În momentul de față, toți banii care ia nu mai ține în mână să curgă, parcă ia cu mâna dreaptă și îi pune în buzunar. Deci acolo tot se umple, văd cum se umple buzunarul. Atunci îi ținea și îi curgea prin degete, dar văd că pune în buzunar și rămân. Întreabă dacă își permite să aibă o relație de iubire reciprocă, armonioasă cu iubitul său sau cu oricine altcineva va dori. Da, va fi cu această persoană care i-am văzut Cum vezi relația lor? I-am spunea că de mână. Întreabă pe ea cum este această relație, pentru că ea îmi spunea că el este un pic invaziv în spațiul său și ar vrea să știe dacă se modifică ceva în acest comportament din partea lui. Dar odată ce o rupt acele contracte, deci îl văd ca și cum s-a scuturat de multe comportări inoportune, și invazivitatea asta care avea, deci ca și cum s-a scuturat și a lăsat totul în urmă odată cu acele contracte. Ea este mulțumită de relația ei? Deci îi văd mână în mână, da, se țin din mână și ea o văd foarte zâmbitoare, fericită, deci relaxată și bine, da. Cum este relația sa cu fiica sa? Fetița are momentele ei când
ți-am zis, parcă e în lumea ei acolo, conectată cu cineva. Spune-le Nuței să-i dea și fiicei sale informațiile sale din această sesiune. Da, i le-a dat, dar fata a zis, lasă-mă acum. Să caute o modalitate de a ajunge cu iubire în inima fiicei sale și odată cu această iubire să trimită și informațiile. Știi cum e fata, ca și cum se închide într-o colivie, nu prea poate să pătrundă. De aceea voiam Deci, să-i creeze un cadou. Un cadou care să fie pe placul fetei, căci ea îi cunoaște gusturile. În acel cadou să-i pună iubire și aceste informații. Iar în momentul în care fata desface cadoul, aceste informații pătrund. Da, văd cum îi cumpără un cadou, îi pune în cutiuța, îi pune într-o cutie, nu sacoșă, că îi place așa o cutie. Ea se bucură, deschide și în momentul ăla parcă se expande toată iubirea ei și o cuprinde toată de sus până jos. Într-adevăr, au reușit să penetreze iubirea ei până în inimă, deci s-a expandat tot, o cuprins toată. Întreabă pe Lenuța dacă poate să verifice la nivel subliminal, să-i dea informațiile acestei sesiuni sau să-i vorbească despre sesiuni și fiicei sale. Și dacă ea va dori, va putea să facă o sesiune pentru sine. Eu nu mai știu câți ani are fetița, dacă este aptă sau nu să decidă pentru sine. Dar oricum după 10 ani înseamnă că poate să decidă pentru sine. Ok. Da, deci văd cum o umplut-o de iubire și s-a expandat tot și îi transmite aceste informații. Nu mai este așa de închisă, deci acceptă să-i vorbească. Acceptă. Okay. Și eu zis că o să se gândească, dar o acceptat. Da, în timp, la timpul său. O acceptat. Vezi că relația dintre Lenuța și fiica sa se îmbunătățește? Da, cu iubirea asta care a reușit să-i dea, să o umple de iubire, parcă s-a schimbat, s-a muiat, deci o percepe altfel pe mama ei. Perfect. Percepe altfel. În momentul, te mai întreb un lucru, Ana, în momentul în care Lenuța a anulat acele contracte karmice, a anulat și contractul karmic cu fostul său soț? Tot ce a fost în dosarul ăla, absolut a anulat. Tot. În acel dosar a fost și acel contract cu fostul soț? Și ăla și multe altele, deci multe karmice. Okay. Au avut dosarul foarte gros. Cu mama sa adoptivă, care are un fel de Alzheimer, are o formă de Alzheimer și practic nu mai reușește să se conducă singură, nu? Vezi că a eliminat contractul karmic? Da, era și contractul ei. M-am uitat. Era și contractul cu mama sa adoptivă. Da, i-au rupt toate contractele. Ca și cum a tăiat o sfoară între ea și... Ok.
să-i dea mamei sale aceste informații. Ea la nivel subliminal le poate percepe, le poate înțelege. Da, eu transmis și mamei sale aceste informații. Le-a înțeles, deci le-a perceput la nivel subliminal, le-a primit. Le-a primit și se bucură. Okay. Da. Acum, Ana, vreau să o întreb pe partea subliminală a Lenuței dacă are un mesaj pentru partea sa fizică. Primul rând se bucură foarte mult de ce anume a realizat în seara asta. Deci se bucură foarte mult că s-a eliberat de aceste contracte și aceste entități. Și se bucură foarte mult normal cum o vede în viitor, deci știi cum va fi, se bucură foarte mult de ce realizări o să aibă. Va mai avea nevoie Lenuța de sfaturi, ce să practice, ce să nu practice, sau va înțelege comunicarea dintre ele, va fi strânsă și va ști. Deja știe. Deja știe ce are de făcut. Absolut, deja știe. Perfect. Okay. Deja decide, deci o să iei decizii atât de repede și de hotărâte, o să se mire și ea. Deci okay. Putere are. Bine, Ana, te deconectezi de Lenuța. Lenuța, spune-mi dacă ai mai perceput sau ai văzut ceva. N-am văzut, dar am trăit ca stare. Nu pot să vizualizez, dar am trăit exact cum spunea Ana, și îmbrățișarea cu tata, și întâlnirea, și mi-a dat și lacrimile, și în fizic. Okay. Și cu fata am trăit, că mi-a spus, și cu mama, să știți, am simțit tot. Perfect. Atunci vă deconectați de tot și de toate. Absolut, complet deconectate. Iar acum încep să număr de la 1 la 3 pentru amândouă și în timp ce număr te întorci la momentul prezent din care eu îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și mai prezent. Ești tot mai relaxată, tot mai prezentă. Inspiri și expiri și pe expirație elimini orice negativitate, orice emoție deja sau vibrație trăită sau întâlnită în această sesiune. 2. Ridici vibrațiile tale la un nivel adecvat. Recuperezi forțele tale fizice, psihice și energetice. Ai o stare de bine în tot corpul tău. Ești ușoară, atât de ușoară încât simți că plutești. Ești plină de bucurie, de pace. Ești într-o armonie perfectă, ești iubire și ești fericită. 3. Deschide ochii și bine ați revenit. Bine v-am înainte să închid înregistrarea, vreau să-mi confirmi dacă ești de acord cu publicarea sesiunii, cu imagine, cu chipul acoperit. Perfect. Mulțumesc, închid. Absolut. Cum te simți? Cum vă simțiți? Sunteți bine, ne-am regăsit. Perfect. Super, mă simt. Super.
Uite, vezi, să știi că aveam un